Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul, dar și luna în berbec. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca mai apoi să vedem care este energia în cărțile oracol, de tarot și, evident, la talismane. Așadar, pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, va începe tranzitul prin semnul berbecului în casa 1. Această casă vorbește despre noi înșine, despre modul în care noi vedem viața, dar și despre modalitatea prin care ceilalți ne percep pe noi. Este costumul pe care îl îmbrăcăm atunci când ne arătăm lumii întregi. Berbecul este un semn cardinal de foc. Este semnul acțiunii, reprezintă verbul a fi și energia brută. Planeta intelectului, a gândirii și a comunicării, într-un semn care poate fi imprevizibil, poate însemna comunicare abruptă, gânduri care vin repede. Vrem să punem totul în practică rapid. Vorbim aici despre voință și determinare, să începem acțiuni noi, să facem lucrurile la care ne-am tot gândit și nu am avut curaj să le începem. Vorbim despre o potențială irascibilitate, despre o potențială oboseală mentală, pentru că veți fi în centrul atenției, pentru că este o lună din punct de vedere energetic destul de aglomerată pentru berbeci. Oamenii vor dori să vă stea în preajmă, veți fi căutați, veți fi implicați în conversații diverse. Atenție însă că Mercur în berbec poate fi acea energie care ne spune gândește înainte de a face. Va exista o dorință acerbă de a face lucruri noi, de a ieși din casă, inclusiv de a face mișcare. Sau poate energia lunii martie ne va pune pe drumuri cu un scop și cu un sens anume. Trebuie doar să fim răbdători și atenți la discernământul nostru. Este o energie mai optimistă decât cea a lunii februarie, oricum pentru voi dedicat mai ales. Tot în aceea zi, pe 10 martie, avem parte de luna nouă din Pești, din casa voastră a 12-a. Acest sector din viața noastră are legătură cu autosabotajul, cu fricile și cu timiditatea, cu sentimentul de izolare pe care îl putem resimți fiecare dintre noi. Este casa subconștientului, a inconștientului colectiv, este casa unde ne retragem atunci când vrem să ne reîncărcăm bateriile. O lună nouă spune noi angajamente, noi direcții, în semnul spiritual al peștilor, care înseamnă deopotrivă imaginație, visare, dar înseamnă și escapism sau frică. Pe de altă parte înseamnă conexiunea cu divinitatea, chestiuni de suflet pe care vreau să le întreprind. Ia o hotărâre importantă ca începând cu această lună să las să pătrundă în viața mea doar lucrurile care sunt cu adevărat de suflet. Sau poate energia vă împinge către această direcție și vi se creează cadre și situații propice pentru ca voi să începeți să discerneți ce este cu adevărat bun și util pentru voi. Mai departe, pe 11 martie, Venus, planeta care ne vorbește despre banii lichizi, despre iubire de sine, dar și despre relații, intră și aici, în casa a 12-a, în semnul peștilor, unde se simte extraordinar de bine. Iubirea de sine, valoarea ta, stima ta de sine, pe ce pui tu preț cu adevărat. Iată că în luna martie s-ar putea să fiți unii dintre voi ușor visători sau să spuneți la ce bun toate astea, vreau tot ce se întâmplă în viața mea să fie de suflet, să întâlnesc cu oameni buni. Poate apărea o relație de iubire secretă, poate apărea în viața voastră cineva din trecut care vă iubește, dar care până acum nu v-a spus, sau poate apărea cineva completamente nou în viața voastră, cu care să începeți o relație spirituală, de iubire și de suflet. Mai poate însemna și că vă vin bani neașteptat de undeva sau că dacă ați avut o sumă de bani blocată undeva, acum, karmic vorbind, banii respectivi vin către voi înapoi pentru că așa este corect. Și după această perioadă de visare începe primăvara, astrologic vorbind, și anul nou astrologic, pentru că pe 20 soarele se mută în berbec, echinocțiul de primăvară, în casa voastră întâi. Optimism și voie bună, energie să facem lucrurile pe care ni le propunem. Acum gândurile pe care le-am avut la început de lună pot fi puse în practică. Este o lună în care berbecii, în mod deosebit, vor fi foarte analitici, vor
Voi vor dori să facă multe lucruri pe care le pot și pune în practică, doar dacă acelea sunt foarte concrete și foarte palpabile. Este o lună în care planurile berbecilor pot da roade, în care berbecul va avea energie să își susțină gândurile și dorințele. Indicat este să ne folosim discernământul, pentru că s-ar putea să avem fel și fel de idei în această lună, dar care nu toate să fie plauzibile și concrete, sau pe care să nu le putem pune în practică deodată. Este o lună în care tot ceea ce ne trece prin minte, dacă are sens și dacă ne ajută și ne servește binelui suprem, să fie pus într-un plan concret, într-un plan de acțiune. Apoi, pe 23 martie, guvernatorul berbecului intră în casa a 12-a în Pești. Marte, planeta acțiunii, în semnul peștilor, mai ales aici în casa a 12-a, nu se simte foarte bine, dar este o oportunitate foarte bună pentru ca berbecii să își tragă sufletul și să se refacă. De ce? Pentru că energia va fi destul de fluctuantă în această lună, în sensul că deopotrivă veți dori să faceți chestii, pe de altă parte vă veți simți epuizați. Și aceste tranzite toate sunt interconectate, astfel încât noi să ne găsim un punct de echilibru. Începutul și sfârșitul, totul începe cu berbecul. Marte în casa 12-a în Pești spune, ok, ia-o ușor, dacă tu vrei să faci ceva în această lună și este pentru suflet, este pur, este necondiționat și îți face bine ție, dar și celor din jurul tău, ai undă verde în manifestare. Marte în Pești mai poate veni și cu o energie scăzută sau cu ceva provocări de sănătate pe care evident că le puteți ține în frâu, pe care evident că le puteți vindeca în cazul în care apar și dacă apar. Sau poate fi o nevoie de a vă retrage, de a nu dori să mai fiți în centrul atenției pentru a vă putea gândi efectiv la lucrurile care chiar contează pentru voi. De ce? Pentru că Mercur în berbec poate face multă gălăgie. Poate fi o lună în care totul în jurul vostru să fie pe repede înainte, să se creeze așa un fel de zarvă, iar voi din când în când să aveți nevoie să închideți ușa și să spuneți, ok, se întâmplă lucruri în jurul meu și eu ce fac? Ce este cel mai bine pentru mine în acest moment? Marte în Pești vine și cu capacitatea de a ne depăși fricile, de a ieși din zona aceasta a fricilor și a timidității. Da, berbecul în esență este a fi energie brută. Așa cum este, așa se și poartă în lume. Însă peștii aduc înțelepciune pentru a putea depăși, să spunem, obstacole de tipul imaturității sau a lucrurilor pe care noi dorim să le facem, dar care poate de multe ori ne încântă prea mult fără a avea o bază solidă. Aici se regăsesc în acest moment Saturn și Neptun, care joacă aceste roluri foarte importante în viața noastră și ne spun, visezi sau este ceva concret care chiar te ajută? Întreaga lună va lucra pentru noi la nivel energetic și la dezvoltarea noastră. Ne va împinge către calea cea bună. Și nu în ultimul rând, de departe, cel mai important lucru din luna martie este eclipsa de lună sau luna plină din Balanță, care are loc pe 25 martie în casa a 7-a a berbecului, adică în semnul balanței, cel al relațiilor conștiente 1 la 1, cu partenerul de viață, partenerii de afaceri sau clienții voștri, cu cei mai buni prieteni și așa mai departe. Oricine este în contact direct, în relație conștientă cu voi 1 la 1. O lună plină spune încheiere, finalitate. În zona relațiilor va apărea o schimbare majoră sau ceva trebuie să se schimbe, un tipar vechi. Putem corecta acțiunile din ultimele 6 luni, mai ales că eclipsa are un efect mult mai puternic decât o lună plină în mod normal. Acțiuni începute la sfârșitul lunii septembrie, începutul lunii octombrie anul trecut, pot fi acum corectate. Pentru unii poate însemna o relație nouă, trec la un nou nivel în relația mea de afaceri, cu partenerul meu de afaceri, la nivel de clienți sau cu persoana alături de care am o relație stabilă. Pentru alții poate însemna este momentul să iau o decizie, ce vreau, mai continui în această căsnicie sau nu. Sau această relație, dacă a fost de lungă durată, unde duce, către ce se îndreaptă. Și toate aceste lucruri pot apărea aici, pentru că Venus, zeița iubirii, vă stă în casa a 12-a, de unde scoate la suprafață rănile sau iubirea necondiționată.
și toate vor lucra în tandem, astfel încât la sfârșitul lunii martie voi să aveți vizibilitate și o concluzie foarte sănătoasă despre următorii pași pe care să îi parcurgeți în viețile voastre. Tot aici, în casa a 7-a, se regăsește nodul sud karmic în acest moment în tranzit și fără dar și poate vor ieși la suprafață lucrurile pe care tindeți să le faceți în mod normal sau un tipar în relațiile voastre cu care v-ați confruntat de-a lungul timpului, pentru ca voi acum să puteți interveni conștient și să aduceți schimbări bune în viața voastră. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și plină de iubire, să fiți sănătoși, la mulți ani tuturor berbecilor. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Gemeni și casa voastră a 3-a, cursuri noi, comunicarea va fi foarte importantă, mai ales la nivel de relații. Ceva în zona aceasta se poate schimba. Pentru alții dintre voi pot fi drumuri pe distanțe scurte sau comunitatea, cartierul, inclusiv relația cu familia voastră extinsă, în vizorul vostru, în area voastră de interes în această lună. Este o energie în care să începeți cursuri sau să începeți să acumulați experiență nouă în zona profesională sau să începeți să vă dezvoltați aptitudinile, pentru că în viitor vor fi foarte utile. Pentru alții dintre voi înseamnă că puteți intra în grupuri de oameni noi, că vă puteți conecta cu oameni din trecut sau cu oameni noi care de acum înainte au un rol important la nivel spiritual în viața voastră. Aici avem abundență. Este o lună abundentă pentru berbec, plină cu de toate. Abundență înseamnă inclusiv o lună la nivel financiar foarte bună, dar poate însemna și tot soiul de evenimente care să vă pună pe voi în fața unor fapte împlinite, astfel încât să puteți acționa fără teamă și fără frică. La nivel de carieră se pot întâmpla lucruri, puteți să vă înscrieți la niște cursuri sau apar schimbări în această zonă. Și aici sunteți în flux, da? Pentru că tranzitele vor fi direcționate către berbec. În această lună începe tranzitul soarelui prin berbec și universul practic vă deschide ușa. Este luna în care berbecul este răsfățat pentru a putea să-și ducă la capăt planul. Planul personal care trebuie să fie pentru binele suprem al nostru și al celorlalți, dar și ca parte dintr-un întreg la nivel de umanitate. Și aici mai avem un lacăt care este deschis. Lucrurile la care voi ați lucrat până acum poate nu v-au fost accesibile, dar începând cu sezonul eclipselor, mai precis cu data de 25 martie, aveți undă verde să manifestați lucrurile pe care voi vi le doriți sau să corectați ceva anume. Mai precis de atât, dacă o relație nu mai funcționează și în linia voastră de destin, sufletul vostru știe că are undeva un alt suflet pereche cu care să meargă braț la braț în acest plan fizic, cu siguranță apar niște situații, niște evenimente în zona voastră personală, la nivel de relații, pentru ca voi să puteți interveni și remedia. Schimbări de tot felul pentru berbec la nivel de carieră și la nivel de relații în această lună. Fluxul banilor poate a fost blocat în luna ianuarie, în luna februarie pentru voi și acum se deblochează. Poate la serviciu v-ați simțit blocați și fără vlagă în această lună. Evoluați, puteți face ceva nou. Și aici avem peștii, din nou abundență, numărul 34. Resurse financiare, investiții pe care le puteți face. Cineva poate investi acum sentimente, dar pure în relația cu voi. Vorbim aici despre achiziții și despre tranzacții comerciale pe care le puteți face, dar și despre sume generoase de bani care vă pot intra în conturi. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru berbec luna martie. În zona relațiilor avem pajul de cupe, în zona planului material avem 7 de bâte și în zona planului emoțional avem steaua. Fantastic! Pajul de cupe vine cu declarații de iubire,
cu idei noi în zona aceasta a relațiilor, cu cineva nou în viața voastră dacă sunteți singuri, care încet, încet va prinde curaj să vă spună ce simte pentru voi. Pentru alții dintre voi poate însemna o sarcină, să deveniți părinți. Mai există aici posibilitatea ca cineva să vă fi cunoscut deja, dar să nu îndrăsnească să vă spună te iubesc sau uite ce însemn pentru mine. Poate însemna revenirea cuiva din trecutul vostru cu care ați lucrat, ați fost colegi la locul de muncă, unde a existat imposibilitatea de a fi împreună sau de a vă mărturisi dragostea unul pentru celălalt și în această lună aceste lucruri pot ieși la suprafață. Pentru cei care sunteți în cupluri, aici poate fi vorba despre copiii voștri care au nevoie de voi în această lună sau despre faptul că și voi contați, dincolo de faptul că sunteți părinții copiilor voștri. Nu sunteți doar părinții copiilor voștri, ci și un cuplu și ar trebui să aveți mai multă grijă de voi. Pentru alții dintre voi poate însemna un proiect comun la nivel financiar împreună cu partenerul vostru prin care să faceți ceva nou, să înființați o afacere, să puneți pe picioare o afacere. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există o șansă să stați față în față cu cineva și să clarificați lucrurile, să vedeți dacă se mai poate remedia ceva acolo sau nu. Avem judecata. Judecata vine cu înălțare spirituală, cu evoluție. Având în vedere că avem foarte multe tranzite în semnul peștilor în casa subconștientului, puteți depăși o karmă personală, mai ales la nivel de relații, prin acea eclipsă. Pentru cei care sunteți singuri, poate apărea în viața voastră o iubire de suflet, o iubire spirituală, un om care să investească în relația voastră sentimente sincere și pure. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici s-ar putea să apară niște discuții despre sensul și drumul vostru împreună. Să ajungeți la concluzia că voi și partenerii voștri de viață stabili sunteți o idee foarte bună, că sunteți o echipă și să lăsați deoparte orgoliu, să se schimbe ceva la voi în casă, la voi în familie și să spuneți în vremurile în care trăim este mai bine să fim împreună pentru că noi de fapt ne iubim, dar uite că societatea ne dezbină prin tot ceea ce se întâmplă în aceste vremuri. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, da, există potențialul pentru unii dintre voi anume să puteți sta de vorbă cu cineva din trecutul vostru pentru a clarifica situația voastră. Și aici avem 4 de bâte. O lună în care berbecul la nivel de relații va avea foarte multă treabă de făcut, o lună în care se întâmplă lucrurile pentru binele berbecului, astfel încât voi să ajungeți la o concluzie, astfel încât voi să evoluați pentru că energia berbecului spune sunt independent și în această lună energia vă spune independent, dar în relație. Fii tu bine cu tine pentru a putea avea parte de o relație foarte armonioasă în doi. Pentru cei care sunteți singuri, puteți întâlni pe cineva care în această lună, iată, că are curaj să vă spună, vă contactează, apare aici cineva care se poate îndrăgosti de voi. Sau dacă aveți pe cineva acum și v-a fost teamă să spuneți celor din jurul vostru că sunteți împreună în această lună, o puteți face, mai ales dacă aveți și copii, pentru că aceștia vor fi blânzi și încântați de relația voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este o lună foarte bună de armistițiu, de pace, de lumină, de înțelegere cu partenerii voștri de viață, dar și o lună în care, după cum spuneam, cu eclipsa din casa 7 puteți să ajungeți la concluzia că mai bine rămâneți prieteni buni decât să ajungeți dușmani și că mai bine reparați acum, faceți o separare amiabilă, să spunem așa, decât să ajungeți să fiți dușmani. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există o posibilitate pentru unii dintre voi să stați față în față cu această persoană și să discutați despre o posibilă împăcare. În această lună, berbecul va scăpa din plasa iluziilor. Da, pentru că Neptun vă stă în casa a 12-a, dar acolo se regăsește și Saturn, care spune trebuie să te maturizezi și să vezi exact ce-ți place, de ce îți este frică și unde și cum te sabotezi tu singur în relațiile tale.
Tot casa a 12 are legătură cu dușmanii ascunși, unde în relațiile voastre în această lună vă puteți convinge dacă cei pe care îi aveți în preajmă sunt sinceri sau de fapt poartă o mască. Și aici vorbim despre tot ceea ce vă doriți voi în această lună, lucrurile care sunt cu adevărat pentru suflet, nu superficiale, vin către voi, pot veni către voi, puteți începe lucruri noi, planuri noi, proiecte noi, puteți începe acțiuni noi care să vă fie de suflet și să dea roade. Veți avea parte de multă înțelegere în zona relațiilor în această lună, cu cei dragi vouă. Și aici avem a spiona. Cineva din trecutul vostru vă spionează pe mediile de socializare sau cineva pur și simplu vă caută după ce v-au urmărit o perioadă, poate pe mediile de socializare sau în grupul vostru de prieteni, în comunitatea voastră, în cartierul vostru, la locul de muncă inclusiv, și începeți o relație de iubire. Alții dintre voi s-ar putea să descoperiți că, nu știu, un prieten foarte bun, de fapt, nu este un prieten foarte bun. Și nu va durea, pentru că veți ști ce să faceți, veți avea remedii. Când veți avea voi puterea și capacitatea să faceți o schimbare aici, sau când ar fi benefic, aveți un an la dispoziție. Această carte spune practic că nodul nord din casa 1 a berbecului va fi acum activat de soare, care vă spune că ceea ce se întâmplă în acest an pentru berbec, mai ales la nivel de relații, este pe termen lung și foarte lung. Că acum ne așternem cum vom dormi în următorii 18 ani. În zona planului material avem 7 de bâte, care ne vorbește despre curaj și despre determinare, despre a nu procrastina și despre a lupta pentru ceea ce ne dorim noi. Despre voință. Avem judecata. Să reveniți asupra unor planuri anterioare pe care le aveați și să le puneți în practică. Despre revenirea asupra unei decizii de angajare, despre revenirea la un loc de muncă sau într-un domeniu de activitate de unde v-ați retras anterior, despre revenirea la niște studii, despre a relua niște studii, despre a vă înscrie la niște studii, despre potențialul de a vă apăra, de a fi foarte agili, pentru că Mercur în berbec este istețime, agilitate în această lună. 3 de monede, parteneriat, despre o negociere la locul de muncă, a salariului, despre niște bani care vă vin acum înapoi, care au fost blocați, după cum spuneam înainte, despre un potențial de a semna un nou contract de muncă, de afacere, despre a scăpa dintr-un conflict legal pe care îl aveți poate în afacerea voastră. Și aici avem 9 de cupe. Dorințele voastre, dacă sunt pure, corecte și cinstite și servesc binelui suprem, vor fi în această lună îndeplinite. Ideile voastre vor putea fi puse în practică în această lună. Iar unii dintre voi vă eliberați de o povară complicată aici, legală cumva. La locul de muncă puteți avea parte de bârfă sau este acea energie din casa a 12-a, unde v-am spus că s-ar putea niște prieteni adevărați, de fapt, să nu fie prieteni adevărați și să aibă niște măști. Să vă puteți da seama, exact ca aici, și să ieșiți din această plasă și iluzie a unei prietenii false. Aici avem peacemaker sau mediatorul, omul care aduce pacea. Vedeți, vă eliberați și scăpați de niște constrângeri și de niște bârfe. Și aici avem investiție. Veți putea investi niște bani cu calm, nu abrupt, nu direct. Veți putea face niște planuri, veți putea cere o mărire de salariu sau veți avea parte de niște bani de la cineva sau printr-o afacere, printr-un eveniment favorabil în această lună. Stați sub semnul abundenței. În zona planului emoțional și a sănătății. Aici este vorba despre vindecare și regenerare, despre faptul că am avut tranzitele în Vărsător unde berbecul a avut capacitatea sau ar fi trebuit să
facă un pas înainte către propria sa vindecare. Luna martie oferă acest prilej de vindecare, de înțelegere și de conștientizare a lucrurilor care vă sabotează pe voi în mod recurent, pentru că destinul ne-l facem singur. Despre niște dorințe care se pot îndeplini, mai ales la nivel financiar în această lună. La nivel emoțional, steaua va duce lucruri bune în cale, va duce și vă creează evenimente care pe voi să vă ajute să vă maturizați. Vedeți, ne-a apărut eremitul. Voi sunteți în această lună eremit, chiar dacă veți fi în centrul atenției într-o oarecare măsură. Prin energia peștilor din casa a 12-a, veți avea oportunitatea să vă retrageți diplomat din situații, din conversații care vă displac sau de lângă oameni care poartă măști, după cum spuneam. Pentru alții dintre voi este vorba despre o vindecare mult dorită, despre identificarea unor lucruri pe care le-ați somatizat în corpul fizic, dar care au la bază cauze emoționale. Pentru alții dintre voi este ieșirea în lumină a cuiva drag, este cineva din trecutul vostru care acum prinde curaj după ce v-a urmărit, după ce v-a vegheat o lungă perioadă de timp și vine către voi în sfârșit, puteți purta o conversație. Despre decizii importante pe care le puteți lua în luna martie. Berbecul va avea alegeri foarte multe de făcut la nivel financiar mai ales. Se produce o schimbare sau puteți face o schimbare în rutina voastră zilnică la nivel profesional. Evident că schimbarea este benefică. Iar aici avem regele de bâte, voința inimii voastre. Veți avea această forță magnetică să atrageți lucrurile pentru voi în această lună. Veți avea capacitatea de a discuta cu cineva care înainte era arogant, dar prin energia voastră veți dezamorsa acea energie arogantă a acestei persoane și prin blândețe, prin vorbă bună, prin energia peștilor din luna martie, veți putea sta de vorbă ca de la suflet la suflet. Pentru cei care sunteți singuri, cineva foarte determinat vă poate intra acum în viață, cineva alături de care să aveți un parteneriat stabil. Pentru alții dintre voi, energia aici vă spune să fiți foarte cumpătați, să nu fiți irascibili, să nu fiți imprevizibili și nici aroganți în această lună, pentru că veți avea foarte mult de câștigat. 7 de bâte. Este o lună în care va fi nevoie să dați dovadă de curaj, este o lună în care veți experimenta și veți trăi toate lucrurile pe care le doriți voi cu adevărat, dar nu fără efort din partea voastră. Și undeva există în mintea voastră o idee care vă autosabotează, pe care în această lună o puteți descoperi. Și cavalerul de monede, planuri noi, relație nouă sau relație stabilă. Pentru toți berbecii în această lună. Să aveți grijă la nivel de stomac, la nivel de tranzit, la nivel de bioritm, dar și de metabolism. Este nevoie să faceți mai multă mișcare pentru că ceva aici în stomacul vostru, să știți că vă afectează încrederea în voi înșivă. Hai să vedem și cum vă văd ceilalți pe voi în această lună, pentru că veți avea tranzit în casa întâi. Influencer. Aveți puterea magnetică de a influența, de a conduce, de a deschide uși, de a schimba, de a sfătui oamenii, de a schimba viețile oamenilor. Ca un model. În consecință, acțiunile voastre vor avea reverberații pe termen lung și în viața voastră, dar vor putea influența și alți oameni. Atenție la acest lucru. Și ca pe un om foarte puternic, foarte cumpătat și foarte muncitor. Berbecii în această lună, dacă își fac treaba, vor avea parte de foarte mult succes. Talismanele. O călătorie la care v-ați tot gândit în această lună poate fi făcută, sau planuri de călătorie pe care le doriți. Casa întâi înseamnă și aspectul fizic. Unii dintre voi veți lucra la aspectul vostru fizic, fie la nivel de sănătate și mișcare, fie la nivel de înfrumusețare.
Uite, o călătorie undeva în altă țară sau o vizită sau o discuție cu cineva care poate avea legătură cu Franța sau cu limbile latine. În această lună veți avea o strălucire aparte, veți fi precum un star de cinema, da? Toată lumea va fi cu ochii pe voi și atenție la ce transmiteți, pentru că veți da tonul, veți avea putere, după cum spuneam, să demascați lucrurile care nu vă convin. Te iubesc. Cineva din trecutul vostru cu care ați avut o poveste de iubire poate reapărea în viața voastră pentru a clarifica situația. În relațiile voastre deja formate și stabile, în această lună veți avea parte de lucruri frumoase și de iubire, de aniversări frumoase, iar pentru alții dintre voi poate însemna cineva complet nou în viața voastră cu care să începeți o relație acum. O aventură, un lucru nou, un proiect nou, un serviciu nou începe și este stabil dacă vă doriți. Veți avea posibilitatea să jonglați cu energia, să picați în picioare precum Humpty Dumpty dacă veți traversa provocări. Bună, eu sunt problema, cineva care poate veni din trecutul vostru pentru a-și cere scuze. Este o lună foarte puternică pentru voi ca să finalizați ceva și să începeți lucruri noi. Uite, din nou stabilitate. Veți avea parte de foarte multe lucruri care pot începe acum și vor dura în timp, dacă sunt bine făcute și gândite, cadouri pentru voi în această lună, bani, putere și glorie. Este o lună bună la nivel financiar pentru berbec, un nou contract de muncă sau un nou proiect, o nouă afacere sau clarificarea unor lucruri din afacerea voastră. Vă eliberați de o povară. Pentru alții dintre voi, dacă începeți o relație de iubire, aceea poate fi o experiență unică pentru unii dintre voi. Uite, clar, planuri de călătorie pentru voi în această lună, posibil niște concerte sau posibil voi până acum să fi făcut foarte multe lucruri așa la nivel social, dar fără să vă fi relaxat și în această lună arta, visarea, iubirea, romanța să fie puse pe primul plan. Bagajele, vă faceți bagajele, unii dintre voi puteți încheia o relație cu cineva dacă aveați impedimente până acum. Aleg puterea, o lună în care, după cum spuneam, veți avea puterea să schimbați lucruri în jurul vostru, în viața voastră. O eliberare din nou, doi oameni care se eliberează de viețile lor din trecut. Uite, aici este și un pântec, poate fi o sarcină și protecție divină, dar și un semn al taurului. Poate aveți legătură cu cineva așa, cineva care vă va aprecia foarte mult, veți fi foarte apreciați, veți fi văzuți în această lună clar, în mod deosebit, foarte multă popularitate pentru berbec. Farul, dacă v-ați pierdut direcția, în această lună vă puteți reașeza în rolul pe care voi îl aveți, în viețile voastre, puteți cere, după cum spuneam, măriri de salariu. Avem globul, excursii pe care le puteți face, o relocare sau o revenire, pentru alții dintre voi o întâlnire foarte importantă care se petrece în această lună. Avem inițialele J, U, H și A. Jupiter din Taur, pe 9, are loc o quadratură între Marte și Uranus. Marte va fi învărsător în casa voastră a 11-a, Uranus în casa a 2-a în Taur. Iar această conjuncție are sensul și rolul de a ne scoate pe noi din zona de confort, de a aduce inovație, de a ne pune pe picioarele noastre, de a ne împinge să facem mai mult pentru a ne asigura noi un viitor mai bun la nivel financiar. Veți avea un moment de aha, o conștientizare foarte puternică care vă ajută. Veți avea parte de ajutor din partea oamenilor. Vă întâlniți cumva tribul, sufletele pereche, oamenii potriviți în tot ceea ce aveți voi de întreprins. Poate fi Ungaria sau poate fi o altă țară, să cunoașteți pe cineva care poate nu este de aceeași naționalitate cu voi. Este o lună în care să, prin joacă, prin relaxare, să faceți lucrurile. O surpriză foarte mare, o declarație de dragoste a cuiva vă surprinde în această lună. Și este o lună cu foarte multă energie bună și optimistă, pozitivă pentru berbec.
Eu vă doresc tuturor o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!